Doamnelor și domnilor, eu nu sunt Spike, eu sunt Speak. Dar vreau să fac Nu vrei dreptate. să faci lumină, de fapt. Vă rog frumos, nu mă mai înjurați. Vă rog frumos, Băi, că eu nu am nicio legătură cu povestea omului. Nicio treabă. Ăla e un băiat, eu sunt un alt băiat. Suntem diferiți din toate punctele de vedere, de la orice, de la muzică, la caracter, Valori. la valori, la orice. Vă rog eu frumos, dați share masiv ca să dispară, pentru că mi-am luat atât de multe. Bă, eu nu înțelegeam, Vrei, fii bă. atent, dacă facem o chestie care poate fi tăiată, Da. ca să așa, zic și eu, știi, Da. adică zic și eu. Deci, oameni buni, el e Speak, Da. nu e Spike, Nu. că eu îl știu pe Spike. Problema... Și el nu e. Nu. Nu e. Și eu îl știu. Domnul nu face rău. Deci nu mai aruncați cu carne în mine.